Dansul, eu zic tratament pentru suflet, așa îi zic. Adică așa le zic tuturor. Pentru că, în primul rând, a fost tratament pentru sufletul meu. Eu asta simt, că îi ajut pe toți cei care vin la dansuri, la școala de dansuri unde predau eu. Când eram copil și nici nu știam să merg bine, tatăl meu mă lua de mână prin curte și dansam. Îmi fluiera și eu dansam. Și așa m-am învățat dansurile populare. Mă numesc Elena Bălună, sunt operator în secția caroserii a fabricii Ford Otosan România. Eu pun ușile la mașină, dar nu numai că le pun, fac și pregătirea ușilor, adică pun balamalele, apoi montez ușa pe mașină. Cred că aveam undeva la vreo 4 ani, atunci când tatăl meu a adus un calculator acasă și am fost foarte fascinat de tastatură, de mouse, ce pot să fac cu un simplu click. Iar această pasiune s-a dezvoltat atunci când am început să fiu foarte interesat de modul cum sunt făcute aceste aplicații. Mă numesc Alexandru Gârlea și sunt analist formare virtuală modele noi în montaj general la fabrica Ford Otosan România. Până acum am reușit să realizăm stații virtuale, iar toți angajații cei noi au trecut prin acest proces de instruire al operațiilor de care aparțin. Pentru mine este o enormă satisfacție pentru că știu că fac parte din procesul a 0 greșeli și 0 erori pe linia de producție. De când lucrez la Ford, sunt mândră pentru că văd ce iese din mâna mea, din mâna echipei, adică văd cum caroseria prinde viață la noi pe linie și sunt încântată că pot face o operație pe care nici nu-mi imaginam vreodată că o să fac. Ford este percepută în România ca o largă tradiție americană legată de un angajament local. Sunt legate una de alta.